Salutare, dragilor! Sunt Silviu Surdeanu de la USR Topoloveni și nu candidăm la Consiliul Local pentru că vom fi în Consiliul Local. Acest lucru se va întâmpla datorită votului dumneavoastră, pentru care vă mulțumim, datorită încrederii pe care ne-ați acordat-o și vă garantăm că vom fi vocea dumneavoastră în acest Consiliu Local. Aș vrea să vă informez despre viitoarea componență a Consiliului Local: 9 consilieri PSD, 3 consilieri PNL, 2 consilieri USR și un consilier AUR. Dar și aici ne este frică. Ne este frică de noi și vor să ne scoată un consilier prin manevre. Domnul Vasilescu de la AUR, care este singurul consilier al acestui partid, vrea să renunțe la un anumit procentaj pe care să-l ofere domnului Boțârcă, poate dumnealor sunt puțin apropiat, și astfel PSD-ul să aibă 10 consilieri și USR-ul să rămână cu unul singur. De ce? Pentru poziția de viceprimar a domnului Vasilescu. Vom lupta pentru munca noastră, să apărăm votul dumneavoastră. USR trebuie să fie în Consiliul Local cu 2 consilieri, pentru că așa ați dorit dumneavoastră. Fiți alături de noi, susțineți-ne! Suntem vocea dumneavoastră în Consiliul Local.